simbolurile esențiale prin care se identifică orice națiune. Deșteaptă-te, române! Imnul României a fost alături de noi, cu noi, în toate momentele importante ale istoriei, începând cu Revoluția de la 1848, când poetul Andrei Mureșanu a recitat poemul Un răsunet, ulterior fiind pus pe note și cântat pentru prima dată. Imnul a fost intonat în timpul războiului de independență, în primul război mondial, iar în 1918, la Marea Unire, imnul a răsunat pe Câmpia Libertății de la Alba Iulia. Deșteaptă-te, române! A fost intonat în al doilea război mondial, iar după 23 august 1944, când România s-a alăturat aliaților, acest imn a fost cântat spontan și emis pe toate stațiile de radio. În perioada comunistă, a devenit un simbol al revoltei, fiind cântat în ziua de 15 noiembrie 1987, cu ocazia revoltei de la Brașov, de către muncitorii de la uzinele de autocamioane, iar apoi, pe 22 decembrie 1989, în timpul Revoluției Anticomuniste, imnul a fost cântat pe străzi ca un adevărat imn național. Astăzi, 29 iulie, este una din cele mai importante sărbători ale națiunii române, ziua imnului național. De aceea vă chem, dragi focșăneni, să dăm dovadă de unitate și solidaritate, de respect față de ceea ce au făurit înaintașii noștri și împreună să facem ca orașul nostru să fie nu doar un simbol, dar și un model de unitate și prosperitate. Așa să ne ajute Dumnezeu și la mulți ani România!